fost o glumare. Da, știu, dar ea nu e aici. Bine, că David la noi face. Așa, nu așa mă. Atât. Pasul acesta pe care în această zi de frumoasă vară, Petrica și Gabriela l-au făcut înaintea lui Dumnezeu, în primul rând, pasul întemeierii unei noi familii. În această societate în care ne ducem existența, fiecare dintre noi, societate globalizată și secularizată și mai nou covidizată, când fiecare dintre noi ne găsim doar la un click distanță de orice informație am dori, vă rog însă pe dumneavoastră, Gabriela și Petrica, ca oriunde veți fi duși de valurile vieții acesteia, să nu vă uitați valorile. Și valorile fiecăruia dintre noi pornesc de la părinții noștri. Da.